Cum putem înfrânge sistemul fără violență și fără revoluții? Trăim într-un sistem care ne face să credem că nu avem putere, că deciziile se iau undeva sus, de către alții și că rolul nostru este doar să alegem din 4 în 4 ani aceleași fețe și aceleași promisiuni. Dar adevărul este altul. Puterea reală n-a plecat niciodată din mâinile oamenilor, doar am fost convinși să nu o mai folosim. Întrebarea este simplă. Cum putem schimba asta fără să ne luptăm cu sistemul, fără ură, fără partide, fără lideri? Iar răspunsul este prin democrația participativă. O idee simplă, dar extrem de puternică, pentru că nu depinde de un om, de o conducere sau de o instituție. Depinde doar de noi, de fiecare cetățean care decide să se implice și să nu mai stea deoparte. Ceea ce propunem noi nu este un partid, nu este o organizație, nu este o structură pe care o poți închide sau controla. Este o mișcare de conștiință, o rețea vie de oameni liberi, uniți prin aceeași idee, că fiecare om are dreptul și datoria de a fi parte la deciziile care îi afectează viața. Fiecare dintre noi este propriul său lider, fiecare își construiește propria rețea în propria comunitate, cu prieteni, vecini, colegi. Comunicăm deschis pe platforme publice, pe rețele sociale sau direct față în față. Ne consultăm, ne ascultăm, ne susținem reciproc și totul se bazează pe un singur principiu, transparență și colaborare. Cum se traduce asta în practică? La următoarele alegeri locale, fiecare comunitate poate avea proprii săi oameni independenți, oameni cunoscuți, respectați, care trăiesc printre noi. Nu oameni trimiși de partide, ci oameni aleși de comunitate pentru comunitate. Ei nu vor merge acolo să conducă, ci să reprezinte. Iar când vor lua decizii, nu o vor face singuri, ci împreună cu cei care i-au ales, prin consultări deschise, prin sondaje digitale simple, prin discuții directe. Astăzi putem face asta ușor, prin WhatsApp, Telegram, platforme de feedback sau întâlniri locale, totul cu consimțământul celor care participă transparent, deschis în văzul tuturor. Astfel, fiecare comunitate devine un mic laborator al democrației participative. Și știi care este partea frumoasă? Nu avem nevoie de bani, de structuri complicate sau de sedii. Fiecare om se organizează singur după posibilitățile lui. Dacă vrea să ajute pe cineva, o face direct, legal, cu inima deschisă. Mișcarea nu colectează fonduri, nu cere taxe, nu are conturi. Pentru că nu este o entitate juridică, este o idee care circulă liber și crește printre oameni. Și da, putem avea consultanți, experți, oameni care sprijină gratuit, care oferă cunoștințe și experiență, dar deciziile nu se iau de sus în jos, ci de jos în sus, dinspre cetățeni spre administrație. De aceea, sistemul actual nu ne poate opri, pentru că nu există un lider pe care să-l atace. Liderii sunt toți cei care cred în idee. O mișcare descentralizată nu are capăt. Este ca un organism viu care se regenerează și se multiplică prin fiecare om care se trezește. Când într-un oraș, într-o comună, într-un sat, oamenii încep să decidă împreună cu reprezentanții lor, atunci democrația devine reală. Și din aproape în aproape, din local în național, putem rescrie felul în care funcționează statul. Nu avem nevoie de revoluții, avem nevoie de conștiință, de oameni care gândesc liber, care se implică și care aleg să nu mai fie spectatori. Așa putem înfrânge sistemul, nu prin forță, ci prin înțelepciune, nu prin ură, ci prin colaborare și nu printr-un singur om, ci prin mii de oameni care acționează împreună, pentru că statul nu este al lor, statul suntem noi.